Bună! Bine ați venit sau ați revenit pe vlogul meu. Eu vă mulțumesc că sunteți din nou aici și mă bucur că pot să fiu alături de voi. Eu astăzi m-am gândit să împărtășesc cu voi cum fac eu sucul acesta natural pe care eu îl beau. Într-adevăr, este foarte sănătos, are foarte multe vitamine și din cauza aceasta eu prefer să vă împărtășesc exact cum fac eu acest suc. Dar până fac acest suc va trebui să mă duc la magazin să cumpăr toate cele necesare pentru că nu am proaspete în frigider și prefer să fac din vegetale foarte proaspete. Și pe această cale eu vă spun că mă duc acum, sunt pregătită să mă duc să mi le cumpăr. După ce voi reveni, vă voi împărtăși exact cum fac acest suc. Sper să vă placă. Am fost la magazin, am cumpărat țelina, sfecla roșie, 2 sfecle roșii, morcovul care 700 de grame au avut punga și puțin ginger. Asta am cumpărat eu ca să mă pregătesc să-mi fac sucul pe care eu trebuie să-l beau. Deci cam asta e cantitatea pentru cam 2 zile și ceva. Hai să spunem 3 zile din care eu pot să beau suc. Hai să dăm drumul să vedem cum îl fac. Deci acesta este sucul, atâta mi-a ieșit din tot ceea ce am făcut. Paharul acesta îl voi bea acum și acesta îl voi pune la frigider pentru mâine și pentru următoarea zi. Deci cam atât a ieșit dintr-o porție de suc. Mi-am luat o mică pauză ca să fiu un pic alături de voi și în acest timp îmi voi bea și acest suc pe care eu l-am preparat astăzi. Ați văzut cum l-am preparat, mi-a ieșit și o sticlă și paharul acesta. Este foarte gustos. Vă spun sincer, eu m-am obișnuit să beau. Sunt atât de multe vitamine pe care pe mine m-au ajutat. Sincer vă spun, m-au ajutat. Eu vă recomand să-l faceți pentru că nu aveți nimic de pierdut și să vedeți cât de multă energie vă dă. Aș vrea să mai adaug că în această perioadă în care eu am făcut chimioterapia, de când am aflat de cancerul acesta de sân, am început să beau ceaiul Soursop Tea. Eu îl comand online. Deci fructul e un fruct exotic, cam așa arată fructul. Dar eu am cumpărat ceaiul și prefer să beau ceai din când în când. Mai îmi fac câte un ceai dimineața, seara, indiferent de timp, îmi fac câte un ceai și îl beau. Pe lângă asta, eu mai obișnuiesc să beau dimineața, cam la 2-3 zile, nu în fiecare zi, cam la 2-3 zile. Aceasta este o pungă care am cumpărat-o de la un plafar. Aici în Londra este Holland & Barrett, se numește. Vă pun mai aproape ca să vedeți. Așa, este iarba de grâu măcinată. Deci această iarbă de grâu măcinată, organică, da, o lingură de supă, o pun în pahar și apă și o amestec. Bine că nu are un gust atât de plăcut încât să spun, wow, e un gust plăcut, dar nu contează. Știu că îmi face bine și îl dau pe gât, încerc nici să nu-l testez în gură când îl beau, obișnuiesc că îl dau așa pe gât, ca și cum l-am beut. Nu pun multă apă, atât cât să dizolve și doar puțin mai multă apă, ca să pot să-l dizolv bine și să pot să-l beau. Sincer, cred că și lucrul acesta m-a ajutat. Eu am auzit de iarba de grâu că este foarte indicată, este foarte bună și eu vă spun sincer, eu am folosit-o. Acum, că o dată asta rezultate, că o dată altceva rezultate, nu știu, dar eu vă spun ce anume am folosit. Și folosesc și în continuare, tot timpul am, după ce desfac punga aceasta, o pun în frigider. Îmi place să o păstrez la rece și în fiecare dimineață când văd punga acolo, o iau și o consum. Deci, dizolvată în apă.
Vreau să vă spun că lucrul acesta mie mi-a funcționat. Sper să vă funcționeze și vouă. Eu asta îmi doresc și asta vă transmit. Și ce să vă zic, vă doresc o zi frumoasă în continuare. Aici în Londra este o zi însorită astăzi, o zi frumoasă de să ies în parc, să mă plimb. Probabil mai târziu am să ies la o plimbare, dar momentan mă opresc aici cu acest vlog și vă mulțumesc foarte mult că ați fost alături de mine și am împărtășit împreună cum fac eu acest suc natural pe care eu îl consum. Eu vă mulțumesc încă o dată și dacă puteți să-mi dați un subscribe, eu vă mulțumesc din suflet, că m-ar ajuta foarte mult. La revedere!